Tragedie în județul Mehedinți. Un bărbat a murit pe loc după ce a căzut de pe acoperișul unei case. Se pare că acesta nu avea probleme de sănătate și a fost vorba doar despre un dezechilibru. A mers la un vecin și nu s-a mai întors. Este vorba despre un bărbat din Dudașul Cernețiului, care tocmai ce se pensionase. Omul a mers la un consătean pentru a-l ajuta la acoperiș, însă din nefericire și-a găsit sfârșitul. Cadrele medicale ajuns imediat la fața locului. Au depus toate eforturile pentru a-i salva viața, însă a fost prea târziu. Din spusele celor apropiați, se pare că pacientul care a decedat în urma unei precipitări de pe un acoperiș de la în jur de 3-4 metri și a căzut direct cu regiunea craniofacială, având o ruptură de coloană vertebrală la nivel cervical, leziune incompatibilă cu viața, motiv pentru care noi am constatat decesul, având midriază fixă și început de lividități. Bărbatul s-ar fi urcat pe o schelă improvizată. Acesta s-a dezechilibrat și a căzut în curtea vecinului pe ciment. Impactul a fost fatal. Vecinii spun că nu ar fi avut probleme de sănătate în trecut. Știți cumva dacă domnul avea probleme de sănătate? Păi avea cu ieșise la pensie. De probleme nu știu să fie avut. Deci spuneți că probabil s-a dezechilibrat sau... S-a dezechilibrat, sigur. A fost de tot în jos, a căzut cu capul și asta. A murit pe loc. Da. Nu era în curte la el, nu? Păi s-a ajutat vecină sau? De la el, de pe polată de acolo care vrea să facă, a căzut la vecin pe... Beton. La fața locului s-au deplasat polițiști împreună cu două echipaje medicale, iar după aplicarea manevrelor de resuscitare a fost declarat decedat. În acest caz, polițiștii continuă cercetările pentru stabilirea împrejurărilor în care s-a produs evenimentul.